Bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft Bedrock Edition. De ce o să băgăm un agentul? De ce să luat un agent? Ei bine, pentru că asta să prindem pe cineva. Pe cine? O să răpim pe primar. Da, asta au zis. Dau bani. Suntem îmbrăcat în agent. Doar pentru câteva minuțele, ca să răpim pe primar, să nu ne știe. Acum în joc, să știți. De ce?